Bine v-am găsit din nou, dragilor! Astăzi am pentru voi un fel de mâncare foarte simplu, pe care eu îl numesc sporul casei. Asta pentru că baza e din ingrediente ieftine, ceapă și cartofi. Putem folosi la acest fel orice bucată de afumătură care se găsește prin frigider. Și de asemenea putem utiliza roșiile acelea care au început să se înmoaie în sertarul de legume și nu mai vrea nimeni să le mănânce ca atare. Ingrediente pentru 4-5 porții: 800 de grame de cartofi, albi sau roșii, de care aveți, sare, 20-30 de grame de untură de porc sau de rață sau ulei, 200 de grame de afumătură, de care aveți, 2 cepe de mărime medie, piper proaspăt râșnit, 250 de grame de roșii mai moi și pătrunjel verde dacă se găsește prin frigider. Mai întâi, preîncălzim cuptorul la 200 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric, mai toate programele merg, și cu ventilator și fără ventilator. Tăiem cartofii în bucăți mai măricele, așa cum vedeți aici la mine. Tăiem și ceapa solzișori. Eu folosesc acum ceapă roșie, dar puteți folosi orice ceapă uscată aveți. La fel cu afumătura, folosiți ce găsiți prin frigider. Eu, întâmplător, am acum mai mulți cârnați, așa că voi folosi din aceștia. Îi tai bucăți potrivite. Transferăm cartofii într-o oală încăpătoare. Îi acoperim cu apă. Adăugăm sare, cam 2 lingurițe, pentru că oricum nu toată intră în cartofi, majoritatea o vom arunca, și punem la fiert. Îi gătim până sunt bine pătrunși, dar totuși nu se sfărâmă. La mine a durat 8 minute din momentul în care apa a început să fiarbă. Îi strecurăm. În timp ce cartofii fierb, ne ocupăm și de cărniță. Punem o tigaie pe foc mediu, în ea topim untura de porc sau de rață, putem folosi și ulei fără probleme, apoi adăugăm afumătura. Trebuie să precizez ceva aici. În funcție de ce fel de afumătură folosiți și de câtă grăsime are, veți micșora și cantitatea de untură pentru prăjit. Dacă, spre exemplu, folosiți slăninuță, atunci chiar nu mai adăugați untură deloc. Puneți slăninuța în tigaia rece, cu focul mic, și o lăsați așa încet să-și lase toată grăsimea. Apoi, în aceeași tigaie se poate pune și ceapa, ca să se înăbușe puțin în grăsime. Dar să știți că puteți sări această etapă, puteți să nu căliți ceapa. Punem cartofii într-o tavă suficient de mare, astfel încât să nu stea foarte îngrămădiți. Îi gustați și dacă mai trebuie, mai adăugați sare. La mine nu mai trebuie. Apoi, punem afumătura cu ceapa. Dacă nu ați călit ceapa, o adăugați crudă. Se amestecă totul împreună. Mai punem piper proaspăt râșnit și cine mai vrea poate adăuga și fulgi de ardei iuți. Deasupra adăugăm roșiile. Eu am aici niște roșii mici care s-au înmuiat prin frigider. În mâncare merg însă perfect. Puteți pune, bineînțeles, și roșii mari tăiate felii. Dăm la cuptorul preîncălzit timp de aproximativ 15 minute, după care scoatem și amestecăm. Astfel roșiile se zdrobesc și sucul lor se amestecă bine cu cartofii. Returnăm la cuptor pentru încă 15 minute. Încă ceva. Probabil vă întrebați dacă nu cumva ați putea pune totul crud în tavă de la început și să gătiți așa. Puteți, dar cartofii au nevoie de mai mult timp ca să se pătrundă bine. Timp în care ceapa și afumătura se pot arde pe alocuri, chiar dacă și ele au fost crude. Dacă vreți să gătiți așa, trebuie să puneți puțină apă în tavă și să gătiți mai întâi într-un vas cu capac deasupra sau într-o pungă pentru cuptor, până se înmoaie bine cartofii.
Apoi adăugați roșiile și continuați gătirea, cum v-am arătat eu aici. Așa arată când sunt gata. Presărăm deasupra pătrunjel verde tocat din belșug și dăm la masă. Dacă aveți ceva gogonele murate, acum e timpul să le scoateți din borcan. Dacă vă plac preparatele cu cartofi, vă recomand și rețeta de cartofi umpluți cu carne tocată la cuptor. Vă pun link la sfârșit. Să aveți poftă, dragilor! Numai bine!